Corpul uman are 12 grupe musculare esențiale, iar pentru o formă fizică excelentă, trebuie antrenate toate. Noi vă oferim exerciții și metode de antrenament pentru fiecare dintre ele pentru a avea forma fizică pe care vă doriți. Împreună cu echipa Energy Fitness am creat o bază de date cu zeci de exerciții fizice pe care o găsiți accesând site-ul agențiadefitness.ro, alegeți categoria antrenamente, selectați grupa de mușchi pe care doriți să o antrenați, iar noi vă oferim exerciții specifice grupei dorite. Fiecare pagină a fiecărui exercițiu conține clipuri video explicative care vă vor arăta pas cu pas cum trebuie să executați corect și să evitați greșelile. Aduceți lucruri noi antrenamentului vostru și ajutați mușchiul să se dezvolte armonios cu sistemele de antrenament pe care le găsiți în baza noastră de date. Acum trebuie doar să vă stabiliți obiectivele, să alegeți exercițiile care vi se potrivesc și să treceți la treabă. Pe noi ne mai puteți găsi și pe Facebook la adresa Agenția de Fitness, dar și pe canalul nostru de YouTube cu același nume.